Salut, salut, bine la un nou episod din GTA Vice City. Am mai făcut un episod, dar logic n-am vrut să înregistrez, because why not? Este episodul 10. Episodul în care mi-am băgat toată mapa, nu vreau să rentrez. Bun, da. Dar oricum, mai facem ultima misiune a lui Diaz. Nu este misiune. Cred că nu. Nu. Hai să mergem la Diaz și vedem ce mai vrea să face lui. E grăsut. Nu se vrea. Da. Hai să vedem ce mai vrea. Da, sunt comisiunea asta care e o leacă mai grea. Uite. Ah, stai, nu e aia. Cred că e alta. Oricum, sper să ne dai mulți bani. Mă rog, mie să-mi dai. Oricum, lepții. Let's do this. Oricum, ne blocam apa și chestia asta. Chiar avem cu 65 de trebuie să-mi cumpăr o casă care costă 7.000. Păcat, nu? Oricum, asta e știință. Seria asta, uite că aici se termină. Pentru că eu fac niște multe care le pot dacă vreți ceva și nu mă pot. Gata. Dar o să luăm în pauză după ce fac toate misiunile pe care le-am făcut. Uite, nu că am făcut multe. Din 100 nu eu mai am făcut mai mult. Ok, let's do this. That's it. Eu não posso. Em spate. În spate. Faster. Okay, this is it. Ce faci, mă? The fuck? Salut! Bă, voi vedeți cât a ies? Ok, maybe... Hai repede! Sincer, hai repede. Bun, hai. Chiar trebuie să-mi dai mulți bani. Foarte. Trebuie să am 3 stele, altfel nu se poate. Știți?
Cred că e destul de mare chestia asta și eu văd. Am adus boss. Am făcut în sfârșit și misiunea asta. Nu mi-a dat. Ba, mi-a dat. Bine, Diaz. Ăsta e un deal foarte de treabă. Bun, dar asta a fost. Și pentru astăzi am fost. La și vă spun bye bye.